care lucrați la Muzeul de Istorie al Bucureștiului la Palatul Șoțărilor, să ne facă o mărturisire despre unire. Poftiți, vă rog. Când s-a luat la casa lui și s-a pornit războiul, cei mulți, cei rezistați,
Sfântul Iomulțimea, adică se spune că de-a urmă ei suntem toți frații de sânge,
genul sentimental, cu simțul cuvântului, ce mai mult sunt de toate, prin o iubire în față de țara sa. Deci, Amalia aștept întotdeauna să se facă remarcată, apreciată și drăgită. Se mânca cu sunt popular, cu trăierea din țară, vorbea cu țăranul și era atât de iubită, încât portretul său sta alături de coală. Și toți au înțeles mare iubire și
Dorința ei a fost să trăiască ultimele clipe în țara care a dedicat întreaga viață